Așa a vrut Dumnezeu. Să trăiesc mult. Nu știu cum au rămas în urmă. O trecut, parcă ieri alaltă eram copil. Apucă trecut cu rele, cu buni, dar s-au dus. Nu prea am mers la școală. Nu știu dacă am fost o 3 luni. Știu, să scriu, să citesc, dar de scris nu sunt așa de meserie, chiar să scriu așa, chiar cum să zic repede și așa perfect, dar înțeleg orice.